În acest video o să povestim despre orașul lui Cebei, așa cum era cunoscut în perioada interbelică, mai exact orașul Ploiești. Puțin mai târziu o să aflați de ce era botezat orașul lui Cebei, dar să o luăm cu începutul. Orașul Ploiești se află la poalele munților Carpați, la o distanță de 112 km de Brașov și la 62 de km departare de București. Este unul din orașele românești prin care trece paralela 45 din emisfera nordică, la fel ca Târgu Jiu. Alte orașe din lume prin care paralela 45 trece de la vest către est sunt Bordeaux din Franța, Torino din Italia, Krasnodar, Rusia, New York din Statele Unite ale Americii sau Ontario din Canada. Legenda spune că orașul a fost întemeiat de Moș Ploaie, care a poposit în zona Ploieștiului împreună cu cei 7 fii ai săi. Deși în zona orașului au fost descoperite vestigii din epoca bronzului, prima atestare a Ploieștiului apare în actele orașului Brașov, unde sunt menționați anumiți căruțași ploieșteni, Dragoi, Tudor, Neagu și alții. Un moment care i-a oferit Ploieștiului șansa de a se dezvolta a fost momentul în care Mihai Viteazu a luat decizia de a-l folosi ca bază pentru acțiuni militare. Era anul 1597, iar Ploieștiul câștiga statutul de târg domnesc. Așadar, orașul Ploiești are o vechime de cel puțin 500 de ani. Conform datelor oferite de Ioan Groșescu în Mahalalele Ploieștiului, la jumătatea secolului XIX, mai exact în anul 1862, orașul găzduia 119 cârciumi, adică o cârciumă la fiecare 247 de locuitori. Se spune că în aceste localuri se petrecea cu vin, țuică bătrână de prună, sarmale dolofane, musacale, pui și boboși de rață rumeniți și tăvăliți prin mușdei de usturoi, Icrele e pentru boieri, dar bineînțeles și lăutari. Aproape jumătate de secol mai târziu, statistica orașului din 1913 număra 287 de crâșme, câte una la aproape 200 de locuitori. Creșterea a fost continuă, astfel că 21 de ani mai târziu, în 1934, în Ploiești erau 353 de cârciumi și de bodegi, cam o cârciumă la fiecare 223 de locuitori. Trebuie să bem o bere și să sacrificăm niște mici. Accept, dar să știți că eu nu obișnuiesc să consum mai mult de 2 mici și maxim un țap. Nu vă forțez, vă rog, vă rog. Tot pe atunci, a fi cârciumar la Ploiești devenea sinonim cu succesul. Astfel, în lucrarea sa Ploieștii în 1881, Sabin Nicoriță se arată și el contrariat de numărul mare al bodegilor și afirmă, anecdotic, că la Ploiești cine nu știe să facă ceva se face cârciumar. În acest fel, orașul își câștiga supranumele de orașul lui Cebei și probabil se făcea vinovat de legea împotriva beției, despre care v-am povestit într-un episod anterior, pe care îl puteți accesa de aici. Însă orașul Ploiești nu a fost preocupat numai de petreceri. În primăvara anului 1857, frații Mehedințeanu inaugurau la Ploiești prima rafinărie de petrol din lume. Fabrica de gaz a fost construită special pentru a furniza Bucureștiului petrolul lampant necesar iluminatului public. Și astfel, Bucureștiul, orașul cel mai apropiat și cel mai important de lângă Ploiești, a fost primul oraș din lume iluminat public cu petrol lampant, Ploieștiul urmând a fi iluminat în anul 1860. ...20 de ani mai târziu, în primăvara anului 1877, în timpul războiului ruso-turc, războiul în urma căruia România a câștigat independența în fața Imperiului Otoman, țarul Alexandru al II-lea își stabilea cartierul general la Ploiești, fiind primit cu entuziasm de locuitorii orașului. În afara țarului, la Ploiești erau găzduiți toți demnitarii importanței Imperiului, în total peste 700 de persoane sosite de la Sankt Petersburg.
Astfel, pentru aproximativ 3 săptămâni, Ploieștiul devenise capitala Imperiului Țarist, însă orașul Ploiești nu a avut numai zile bune. Vă amintiți despre prima rafinărie din lume, cea de la Ploiești? Această rafinărie a făcut din Ploiești ținta unora dintre cele mai ample operațiuni aviatice întreprinse de Statele Unite în cel de-al doilea război mondial. Ploiesti. Ploiesti. The name still makes us nervous. That's the kind of a target it was. Așa a rămas orașul Ploiești în amintirea Statelor Unite, orașul care încă le dădea fiori la finalul celui de-al doilea război mondial. Cum s-a ajuns aici? În 1943, România se afla de partea Germaniei în cel de-al doilea război mondial. Așadar, orașul Ploiești, prin rafinăriile sale, furniza la acea vreme 30% din combustibilul Axei. Winston Churchill, premierul Regatului Unit, considera orașul Ploiești ca fiind rădăcina puterii germane, orașul care stătea la baza tuturor acțiunilor întreprinse de Hitler. Din această cauză, la data de 1 august 1943, aviația americană întreprindea atacul considerat cel mai spectaculos din timpul războiului. A fost primul și ultimul atac aerian de la joasă înălțime, ținte fiind facilitățile petroliere ale Ploieștiului. Operațiunea a fost denumită Tidal Wave, ce trebuia să facă referire la un val tsunami, un val imens de bombe ce trebuia să măture totul în urma lui. Raidul aerian nu și-a atins scopul deoarece nu s-a înregistrat o micșorare a capacității globale de producție și rafinare a petrolului, însă a însemnat cea mai mare pierdere înregistrată vreodată de aviația Statelor Unite ale Americii într-o bătălie aeriană. Un număr de 178 de avioane au decolat din Libia către Ploiești, însă au ajuns deasupra orașului 162, iar din cele 162 s-au întors la baza americană numai 88. Atacul a durat 50 de minute, iar trupele americane au înregistrat 660 de soldați dispăruți, din care 440 au fost ulterior declarați morți. În cele 50 de minute, bombardierele americane au lansat 1275 de bombe explozive și 525 de bombe incendiare, provocând moartea a 121 de persoane și rănirea altor 190. Alte 362 de persoane au rămas sinistrate în urma distrugerilor a 365 de imobile. Trupele americane doreau distrugerea a 90% din puterea de producție a rafinăriilor de la Ploiești. Au reușit totuși să distrugă numai 46%. Iar aliații României de la acea vreme au reconstruit repede ceea ce fusese distrus. În 2 luni, rafinăria produce exact cât producea înaintea atacului. Astfel, Ploieștiul devine cunoscut drept cimitirul bombardierelor, iar mai târziu, piloții americani denumeau ziua de 1 august 1943 Duminica Neagră. De la muzica bombardierelor din 1943, avansăm în timp 20 de ani pentru a vă spune despre Sinfonia Ploieșteană. În 1963, muzicianul Paul Constantinescu, drept mulțumire pentru cum fusese primit în orașul natal pentru a susține o serie de concerte, decidea să compună Sinfonia Ploieșteană. Când urba mea natală mă primește cu brațele deschise și taie vițelul cel gras, cum pot eu să-i răspund? Cu slabele mele puteri, prin ceea ce mi este mai la îndemână, prin muzică. Astfel, Ploieștiul este singurul oraș românesc pentru care a fost compusă o simfonie. Dacă sunteți curioși să o ascultați, v-am lăsat un link în descrierea clipului. Se pare că anul 1963 a fost un an bun pentru orașul Ploiești. Atunci, la inițiativa profesorului Nicolae Simache, s-au pus bazele singurului muzeu din Europa dedicat ceasului. Din 1972, Muzeul Ceasului este găzduit în casa Luca Elefterescu.
și este în prezent cel mai vizitat muzeu din orașul Ploiești. Alte muzee pe care le puteți vizita în Ploiești sunt Muzeul de Istorie și Arheologie, Muzeul Național al Petrolului, Muzeul Ion Luca Caragiale sau Casa de Târgoveț, care este și cea mai veche locuință din oraș, având peste 200 de ani. În ea puteți vedea cum trăia o familie de negustori din anul 1785. Ne apropiem de finalul acestui episod și cum am fi putut încheia acest episod despre unul din cele mai vesele orașe românești, fără a vă spune că primul revelion din România a fost organizat chiar la Ploiești. S-a întâmplat în 1903, iar locul în care petrecerea a avut loc a fost chiar Casa Elefterescu, aceeași clădire în care astăzi se află Muzeul Ceasului. Organizatorul a fost chiar proprietarul casei, Luca Elefterescu, care, la momentul respectiv, era prefectul orașului. Pe mesele invitaților se regăseau diferite mâncăruri precum curcan în aspic, baclavale sau torturi. Vals! Iar aceste informații le avem de la istoricul Paul Popescu, al cărui bunic era cofetar în Ploiești. În ziua de 27 decembrie 1903, bunicul meu s-a pomenit acasă cu Iancu, omul de încredere a lui Luca Elefterescu. Domniai, vrea domn dipotat ca vineri să te înfățișezi la dânsul cu tot ce trebuie. Dar ce, se miră cofetarul, doar nu-l cheamă Vasile. Nu-l cheamă, dar se face foc dacă nu te duci. Are un chef mare, de anul nou. Îi zice petrecerea de bulion, moda franțuzească. Da, ați auzit bine, inițial această petrecere era denumită petrecerea de bulion. Trebuie să menționăm faptul că familia regală organiza baluri întotdeauna pe 1 ianuarie, însă niciodată petreceri la noaptea dintre ani. Mulțumesc că ne-ați urmărit, un like și o abonare ne-ar da curaj să aducem noi povești despre România. Și nu uitați, România este o poveste fără de sfârșit. Ceau, pa, pa!